Știți cum sunt părinții. Bă, frate, dormi tu? Mâncați-aș gura. Dacă dorm eu, mă puneam și eu să dorm. Că era mai neodignit așa eu, că na, stăteam cu orele la calculator. Repet, stăteam cu orele la calculator, nu era bine. Și da, dormeam mai târziu și automat mă trezeam mai târziu. Bă, când dormeam eu, numai așa. Bă, zici că se ducea maica-mea la fiecare la ușă, se ducea în bloc și îi lăsa bilețe la fiecare. De la ora 10 toți băgați mormașinile, aspiratoarele, toți să facem cor, să trezim copilul. Să nu doarmă copilul. Băi, deci bă, zici că era cor, mă, cum e corul aici de bun, de cântă aia așa, de face la cor așa, așa se auzea, drujbele pe, băi, drujbele pe bloc. Dătea ăla și bătea copilul de la 7, ăla de la 6 o bătea pe fisa, ăla nu știu ce, dătea cu mătura în tavan. Deci băi, nebunii. Ei, dacă dormeam eu, dacă dormea maica mea, bă, ascultați, dacă dormea maica mea, fiți atenți aici. Bă, știu că se uită maica mea la live, cred că râde maica mea de să pișe. Băi, ia uitați-vă aici. Dacă mergeam eu și uite, atâta, cât am brichet. Atâta zic, am belit pula. Bă, atâta spuneam. S-auzea așa, mâncați-și pe hol cum venea, se dătea ușa la perete. Marius! Era direct Meduza. Mă împietra, rămâneam așa, mâncați-și copil mic, împietrit, uite așa rămâneam. Băi, și când vorbeam, mă înțepa în inimă, mânca. Băi, n-aveai cum, om.